ajută tranzitul și, foarte important, rețin apa în scaun, ceea ce îl face mai moale și mai ușor de eliminat, reducând astfel presiunea asupra hemoroizilor. Bine v-am regăsit, prieteni! Astăzi o să discutăm despre o problemă dureroasă. Ce facem ca să scăpăm de hemoroizi și să-i alungăm din viața noastră pentru totdeauna? Hemoroizii sunt ca șeful ăla de care e greu să te ascunzi, deși îți face viața un chin, și toți am avut un astfel de șef la un moment dat. Ei bine, astăzi o să vedeți de ce apar hemoroizii și ce variante naturale avem ca să-i ținem sub control. O să discutăm despre dietă, despre suplimente, despre ceaiuri, despre unguente și despre mișcare. Astăzi însă o să fiu mai calm ca de obicei pentru că mi-am accidentat un umăr și nu prea pot mișca mâna dreaptă, așa că o să vă rog să aveți un pic de răbdare cu mine. Chiar și așa însă, n-am putut să stau fără să fac un clip pentru voi, mai ales că subiectul este unul important. Trec imediat la explicații. Înainte însă, nu uitați, vă rog, că aveți capitolele mai jos în descriere ca să puteți, dacă vreți, să săriți direct la partea care vă interesează. Iar dacă o să găsiți informațiile din acest clip utile, dați, vă rog, un click pe butonul de subscribe ca să deveniți și voi niște abonați la sănătate. În regulă, la treabă. De ce discutăm noi astăzi despre hemoroizi? Pentru că sunt un subiect în general evitat și asta în condițiile în care jumătate din persoanele sub 50 de ani au experimentat simptomele lor. Iar în cazul celor care au peste 50 de ani, procentul crește din păcate și mai mult. Așadar, nu sunteți singuri și problema e mai comună decât credeți, doar că, din rușine probabil, nu obișnuim să discutăm despre ea. Și ar trebui să vorbim despre subiect și încă des, pentru că simptomele asociate cu hemoroizii, cum ar fi durerea, mâncărimea și disconfortul, pot scădea semnificativ calitatea vieții unei persoane. Iar soluțiile de multe ori sunt foarte simple și majoritatea cazurilor de hemoroizi pot fi sau prevenite sau tratate eficient doar cu schimbări ale stilului de viață și cu o alimentație adecvată. Bun, să începem înțelegând ce sunt hemoroizii și de ce apar ei, ca apoi să putem trece la soluții. Hemoroizii sunt dilatații anormale, patologice ale venelor din regiunea anală și rectală, cunoscute sub denumirea de vene hemoroidale. Sunt un fel de varice, dar localizate în zona anusului și a rectului. Există două tipuri principale de hemoroizi. Primul tip sunt hemoroizii interni. Ei se formează în interiorul rectului, adică în capătul intestinului gros și nu sunt vizibili de obicei. Pot să fie dureroși dacă devin inflamați sau prolapsați, adică atunci când coboară și ies prin anus. Al doilea tip sunt hemoroizii externi. Ei se formează sub pielea din jurul anusului și sunt palpabili sau vizibili ca niște umflături. Problema cu ei este că, nefiind protejați de mucoasă, cum sunt cei interni, pot fi dureroși și chiar extrem de dureroși, mai ales în timp ce vă faceți nevoile și pot chiar să sângereze. Perfect. Mai departe, haideți să vedem de ce apar hemoroizii. Ei bine, ei sunt provocați de presiunea crescută în venele hemoroidale, care pot duce la umflarea acelor vene și la formarea hemoroizilor. Sunt mai mulți factori care pot să contribuie la acest proces și o să vi spun imediat pentru că sunt foarte importanți pentru tot ce înseamnă prevenție și tratament. Haideți să-i luăm pe rând. Primul factor este constipația, care vine la pachet cu efortul atunci când vă faceți nevoile. Vă spuneam mai devreme că hemoroizii sunt provocați de presiunea crescută în venele hemoroidale și fix acest lucru se întâmplă atunci când sunteți constipați. Constipația cronică este una din principalele cauze ale hemoroizilor datorită încordării și efortului atunci când mergeți la baie. Al doilea factor este sedentarismul. Lipsa activității fizice contribuie la constipație, dar și la o circulație sanguină deficitară. Iar când sunt probleme cu circulația în zona pelviană, crește riscul de dezvoltare a hemoroizilor. Al treilea factor este o dietă săracă în fibre. O alimentație care nu include suficiente fibre duce la constipație și la formarea unor scaune dure care sunt dificil de eliminat. Ambele probleme cresc presiunea asupra venelor hemoroidale și duc la apariția hemoroizilor. Al patrulea factor este sarcina. În timpul sarcinii, presiunea din abdomen crește din cauza greutății copilului sau a copiilor. Și cum deja știți foarte bine, o presiune ridicată în acea zonă poate duce la apariția hemoroizilor. În plus însă, modificările hormonale pot crește și ele acest risc. Următorul factor este obezitatea, iar problema aici este oarecum asemănătoare cu cea de mai devreme. Excesul de greutate mărește presiunea în abdomen și în pelvis, favorizând apariția hemoroizilor. Al șaselea factor este vârsta. Problema acum este că fibrele de colagen și elastină, cele care conferă elasticitate și suport venelor, devin mai puțin elastice și mai slăbite,
ceea ce contribuie la formarea hemoroizilor. Următorul factor, spre deosebire de vârstă, este unul aflat sub controlul nostru pentru care eu dau vina pe telefoanele mobile. Nu de alta, dar și eu mă confrunt cu acest lucru. Petrecerea unui timp îndelungat pe toaletă crește presiunea în venele hemoroidale, deci fără Netflix și Facebook când mergeți la baie. Mai departe, bagajul genetic poate fi și el o problemă. Istoricul de hemoroizi din familie crește probabilitatea unei persoane de a dezvolta această condiție. Iar al 10-lea și ultimul factor sunt exercițiile fizice care implică o presiune puternică în zona abdomenului. Asta înseamnă exerciții cu greutăți, înseamnă exerciții care implică poziții tensionate prelungite, poate însemna chiar alergare pe teren accidentat sau alpinism, ciclism sau călărie. Nu știu de ce am zis și de călărie. Poate pentru că trebuie să trecem la nutriție și o să vă vorbesc despre ovăz? Haideți deci să vorbim de alimente. Dieta, în prevenția și tratamentul hemoroizilor, este o unealtă extrem de importantă. O alimentație corectă reduce semnificativ simptomele hemoroizilor și ne crește calitatea vieții. Iar alimentele care ne ajută în cazul lor sunt cele care ne îmbunătățesc tranzitul intestinal, ne reduc inflamația și minimizează necesitatea de a ne încorda atunci când ne așezăm pe toaletă. Eu o să le împart în 3 categorii și o să discutăm despre fiecare în parte. Primele vor fi fibrele, care, nu uitați, sunt de 2 feluri, solubile și insolubile. Probabil știți deja că fibrele solubile sunt cele care se dizolvă în apă și formează un gel care ajută la încetinirea digestiei și la stabilizarea nivelurilor de glucoză din sânge. Dar asta nu e tot ce fac ele. Fibrele solubile sunt importante pentru sănătatea florei intestinale și a colonului, ajută tranzitul și, foarte important, rețin apa în scaun, ceea ce îl face mai moale și mai ușor de eliminat, reducând astfel presiunea asupra hemoroizilor. Fibrele insolubile ajută la formarea unui scaun mai voluminos prin reținerea apei, chiar dacă ele nu se dizolvă în apă, și au ca efect accelerarea trecerii alimentelor consumate de noi prin sistemul digestiv și curățarea intestinelor prin eliminarea eficientă a deșeurilor. Ele împing afară resturile alimentare și dau cu mătura în urma lor, dacă îmi permiteți comparația. Iar acum, haideți să trecem la exemple de alimente ce conțin fibre. O să încep cu fructele, ca merele, perele, portocalele și prunele. Ele conțin pectină, un tip de fibră solubilă care ajută la formarea gelului în intestin. Prunele însă sunt excepțional de utile datorită conținutului lor ridicat de sorbitol, un poliol care are efect laxativ. Și smochinele și caisele sunt surse bune de sorbitol și, evident, toate ajută și în varianta lor uscată. Așadar, sunt foarte bune și prunele uscate. Apoi, leguminoasele, ca lintea, năutul, fasulea și mazărea îmbunătățesc și ele tranzitul, fiind surse bune atât de fibre solubile cât și de fibre insolubile. Și același lucru putem să-l spunem și despre legume, cum sunt brocoli, morcovi, varza sau conopida. Mai departe, ovăzul are un tip de fibră în mod particular eficient pentru ameliorarea constipației. Iar dacă tot am trecut la cereale, trebuie să vă spun și că cerealele integrale, cum sunt pâinea integrală, tărâțele de grâu, ba chiar și orezul sălbatic, sunt surse bune de fibre insolubile. Apropo, știu că orezul e în general văzut ca un aliment care ne leagă la burtă, dar e vorba în primul rând de orezul alb, nu de cel sălbatic. Iar în final, nucile și semințele sunt și ele surse excelente de fibre insolubile. Următoarele pe listă sunt alimentele cu proprietăți antiinflamatorii, în special cele bogate în acizi grași omega-3. Avem nevoie de ele pentru că reducerea inflamației este evident esențială în gestionarea simptomelor hemoroizilor. Și aici o să discutăm despre peștii grași, cu clasicele exemple: somonul, sardinele, macroul și heringul, care sunt surse excelente de omega-3. De fapt, ele sunt cele mai bune surse de omega-3. Apoi, semințele. Semințele de in, semințele de chia și semințele de cânepă nu sunt doar surse bune de fibre, ci și alternative vegetale bogate în omega-3. Țineți cont însă de faptul că acizii grași omega-3 din surse vegetale sunt folosiți de corpul nostru cu un randament scăzut față de cei din sursele marine. Și mai avem pe listă condimentele, ca turmericul, ghimbirul și cătina, condimente recunoscute pentru efectele lor antiinflamatorii puternice. Înainte să mergem mai departe, aș vrea să mai vorbim și despre antioxidanți. Ei sunt esențiali pentru protejarea vaselor de sânge împotriva deteriorărilor provocate de stresul oxidativ, deteriorări care le pot afecta elasticitatea și integritatea. În plus, antioxidanții ajută la prevenirea degradării colagenului și la reducerea inflamației. Ba chiar vitamina C, care este și un antioxidant puternic, este esențială pentru sinteza colagenului.
Așadar, aici o să vorbim despre fructele de pădure, cum sunt afinele, căpșunile, zmeura și murele. Apropo, știu că sunt foarte scumpe proaspete, dar congelate sunt mult mai rezonabile ca preț. Fructele de pădure au vitamina C, flavonoide și antocianine, care ajută la reducerea inflamației și la menținerea elasticității vaselor de sânge. Apoi, ceaiul verde este o sursă excelentă de catechine, o flavonoidă cu efecte puternic antiinflamatorii și antioxidante. Ceaiul verde contribuie la sănătatea cardiovasculară și poate ajuta la prevenirea deteriorării țesuturilor implicate în formarea hemoroizilor. Legumele cu frunze verzi, ca spanacul și varza kale, sunt surse excelente de vitamine și minerale care contribuie și ele la sănătatea vasculară. Ele conțin și luteină, un carotenoid important care, deși în general e asociat cu sănătatea ochilor, poate ajuta și el la protecția vaselor de sânge. Și în plus, mai avem sursele clasice de vitamina C, cum sunt citricele, kiwi și ardeiul gras. Și dacă am vorbit despre kiwi, ia să vă spun eu două mici secrete. V-am spus deja unul când am vorbit despre fructele care conțin sorbitol și ne scapă de constipație. Ei bine, kiwiul este și el util unui tranzit intestinal regulat. Apoi, aloe vera conține aloină, un compus cu proprietăți puternic laxative care stimulează motilitatea colonului și facilitează eliminarea scaunului. Ok, gata cu micile secrete, haideți să vedem acum care sunt alimentele de care trebuie să ne ferim. Primele pe listă sunt mâncărurile picante, pentru că ele pot irita mucoasa intestinală și anusul, crescând disconfortul și simptomele asociate hemoroizilor. Așa că stați departe, vă rog, de ardeiul iute și de sosurile picante. A doua categorie sunt alimentele prăjite și cele cu multe grăsimi animale. Ele promovează inflamația, sunt greu de digerat și pot să contribuie la constipație. Deci, fără fast food, fără prăjeli și fără mâncăruri gătite cu mult unt sau cu smântână. Iar dacă am vorbit de unt și de smântână, stați departe și de produsele lactate, cu excepția celor acidofile. Lactatele pot constipa și ele, contribuind astfel la agravarea simptomelor hemoroizilor. Iaurtul clasic, chefirul, laptele bătut sau sana sunt foarte bune. Iaurtul grecesc e ceva mai puțin bun și trebuie să vă feriți de brânză și de cașcaval. Următoarea problemă este alcoolul. Consumul excesiv de alcool poate duce la deshidratare, care poate agrava constipația. Mai rău, alcoolul poate crește presiunea din venele abdominale. N-ar fi de ce rău să renunțați la el, mai ales dacă exagerați cu câte păhărele beți. Apoi, o mare belea e mâncarea rafinată și ultraprocesată. Aceste tipuri de alimente nu conțin aproape deloc fibre, iar o dietă săracă în fibre contribuie la constipație și vă va agrava simptomele hemoroizilor. Limitați deci pâinea albă, produsele de patiserie, dulciurile și snackurile care nu conțin fibre. Iar ultima categorie care ne interesează este cea a alimentelor cu un conținut ridicat de sare. Un consum mare de sodiu poate duce la retenție de apă, în special în cazul celor mai în vârstă, lucru care poate crește tensiunea arterială și agrava simptomele hemoroizilor. Mai ușor deci cu adăugatul de sare în mâncare și la fel ca mai devreme, evitați alimentele procesate și snackurile pentru că se pune o mulțime de sare în ele. Acestea fiind spuse, înainte să trecem la suplimente, am o surpriză pentru voi. Un scurt exemplu de meniu pentru perioadele când hemoroizii vă dau bătăi de cap. La micul dejun o să mâncați tărâțe de grâu cu fructe de pădure și o linguriță de semințe de chia. La prânz, o salată verde mare, roșii, avocado, nuci sau semințe și pește la grătar și o să folosiți un dressing cu ulei de măsline extra virgin și lămâie. La cină o să aveți legume la aburi cu turmeric, ghimbir și leguminoase ca năut sau linte. Lângă ele o să puneți o porție de soia. Dacă găsiți natto, adică soia fermentată, ar fi fantastic, pentru că are și probiotice și natochinază, o enzimă ce ajută la îmbunătățirea circulației sanguine. Dacă nu găsiți, tofu, tempe sau edamame sunt și ele niște variante excelente. Iar ca gustări, iaurt natural cu un mix de nuci și prune uscate. În regulă, gata cu mâncarea, haideți să trecem la suplimente. Și o să încep cu fibrele mele favorite, fibrele de psyllium. Fibrele de psyllium sunt un mix de fibre solubile și insolubile care ajută la formarea unui scaun moale, facilitează tranzitul intestinal și minimizează nevoia de a ne forța atunci când mergem la baie. Eu iau cam 10 grame de fibre de psyllium pe zi, împărțite în 2 reprize. Dacă luați suplimente cu fibre, aveți însă grijă să beți suficientă apă, minim 30-40 de ml pe kilogram corp.
asta înseamnă minim 1 litru la fiecare 30 de kilograme ale voastre. Apoi, rutinul este un flavonoid care îmbunătățește sănătatea vaselor de sânge și reduce permeabilitatea capilară, ajutând la reducerea inflamației și la ameliorarea simptomelor hemoroizilor. În mod comun, este luat în doze de 500 de miligrame de 2 ori pe zi. Alt supliment util este diosmina. Și ea este tot un flavonoid care îmbunătățește tonusul venos și funcția vasculară și este frecvent utilizată pentru a trata hemoroizii și venele varicoase. Dozele tipice variază între 400 și 1000 de miligrame pe zi în funcție de gravitatea simptomelor. Apoi, castanul sălbatic conține un compus activ ce reduce inflamația și îmbunătățește sănătatea venelor, fiind eficient și el în managementul hemoroizilor. Când este luat oral, se recomandă de obicei 100-150 de miligrame pe zi împărțite în 2 doze. Mai departe, trebuie să vă spun 2 vorbe și despre probiotice. Ele ne susțin sănătatea digestivă și previn constipația prin îmbunătățirea echilibrului florei intestinale. Dozajul variază în funcție de produs, dar de obicei se recomandă un supliment care conține între 1 și 10 miliarde de unități formatoare de colonii pe zi. Acizii grași omega-3 pot fi și ei foarte utili la reducerea inflamației asociate cu hemoroizii datorită efectelor lor antiinflamatorii. Se recomandă între 1000 și 2000 de miligrame de EPA și DHA însumate pe zi. Iar dacă am deschis subiectul suplimentelor antiinflamatorii, trebuie să vă recomand și curcumina, în special în varianta lipozomală. Și ultimul supliment despre care aș vrea să vorbim este magneziul. El poate ajuta la relaxarea mușchilor colonului și la facilitarea tranzitului intestinal, prevenind astfel constipația. Dozele tipice variază între 200 și 400 de miligrame pe zi, ajustate în funcție de toleranță. Cam atât cu suplimentele, haideți să vorbim și despre ceaiuri. Ceaiul de mușețel este cunoscut pentru efectele sale calmante și antiinflamatorii. Poate ajuta și la relaxarea musculaturii din zona pelvisului și la reducerea inflamației hemoroizilor. Infuzați 1-2 lingurițe de flori de mușețel într-o cană de apă fierbinte timp de 10 minute și beți 2-3 astfel de căni pe zi. Puteți utiliza și direct comprese cu ceai de mușețel. Gălbenelele sunt apreciate pentru proprietățile lor curative și antiinflamatorii și pot fi foarte utile în calmarea iritațiilor și a inflamațiilor. Preparați ceaiul folosind flori uscate de gălbenele pe care le lăsați la infuzat timp de 10 minute. Beți zilnic câteva căni. Coada șoricelului este un alt remediu tradițional pentru problemele digestive și inflamații, având și proprietăți astringente care pot ajuta la reducerea sângerărilor hemoroizilor. Infuzați 1-2 lingurițe de iarbă uscată în apă fierbinte pentru 10 minute. Beți ceaiul de 1-2 ori pe zi. Alt ceai util este ceaiul de hamamelis. El conține tanini care au și efecte astringente și antiinflamatorii, ajutând la reducerea inflamației și a sângerărilor. Folosiți extractul de hamamelis pentru a face ceai sau utilizați direct comprese cu ceai de hamamelis aplicate local. Ghimbirul este un puternic antiinflamator natural care poate ajuta la reducerea inflamației și la ameliorarea durerii asociate cu hemoroizii. Radeți o bucată de ghimbir proaspăt și infuzați-o în apă fierbinte timp de câteva minute. Beți 1-2 căni pe zi. Iar ultimul ceai este cel de aloe vera. Consumul de ceai de aloe vera poate ajuta la ameliorarea constipației, un factor major în apariția și agravarea hemoroizilor. În regulă, mai departe, aș vrea să discutăm puțin și despre tratamentele locale. Și o să încep cu unghientele pe bază de hidrocortizon. Ele reduc inflamația și pot fi utilizate pentru ameliorarea temporară a mâncărimii. Apoi, preparatele cu aloe vera pot ajuta la calmarea pielii iritate și la promovarea vindecării. Anestezicele topice, cum ar fi lidocaina, pot fi și ele eficiente pentru ameliorarea durerii la aplicare locală. Se pot face și băi de șezut, cum ar fi cele cu sare Epsom, sare amară, care nu e sare de bucătărie, ci sulfat de magneziu. Ea poate ajuta la reducerea inflamației și la relaxarea mușchilor din zona anală. Iar dacă vreți, puteți să adăugați infuzie concentrată de ceai de gălbenele sau de mușețel în apa băii de șezut pentru efectele lor calmante și antiinflamatorii. Iar ultimul tip de tratament local despre care vreau să discutăm este cel cu extract de castan sălbatic. Extractul de castan sălbatic ajută sănătatea venelor și poate reduce simptomele hemoroizilor. Ok, deși cu umărul accidentat am vorbit de v-am obosit. Probabil e de la faptul că nu mai pot da din mâini și nu mai fac mișcare ca înainte. Și dacă am zis de mișcare, vă spuneam la început că exercițiul fizic poate fi una din cauzele care duce la apariția hemoroizilor. Ei bine, tot mișcarea este și una din uneltele importante pentru prevenirea și gestionarea lor.
Activitatea fizică regulată ajută la îmbunătățirea circulației sanguine, la prevenirea constipației și la menținerea unei greutăți sănătoase. Să vedem, deci, ce variante de mișcare ne sunt utile atunci când ne confruntăm cu problema. Prima e banalul mers pe jos. Mersul pe jos e o formă blândă de exercițiu care nu pune presiune excesivă pe regiunea pelvisului. Ajută la stimularea fluxului sanguin și la prevenirea stagnării sângelui în venele rectale. Încercați deci să mergeți pe jos cel puțin 30 de minute pe zi într-un ritm moderat. Dacă vă descurcați, puteți chiar să și alergați, dar alegeți o suprafață moale și învățați tehnica de alergare corectă. Apoi, exercițiile Kegel întăresc musculatura din regiunea afectată și ajută la îmbunătățirea circulației în zona rectală, ceea ce poate preveni formarea hemoroizilor. Nu sunt complicat de făcut și găsiți o mulțime de tutoriale pe YouTube. Dacă vă descurcați, puteți face și yoga. Nu orice exerciții însă. Anumite poziții de yoga pot îmbunătăți circulația în regiunea pelvisului și pot sprijini funcția intestinală, reducând presiunea în venele hemoroidale. Evitați însă pozițiile care cresc presiunea abdominală. Hei, și uite cum am ajuns la final. După cum ați văzut, există o mulțime de variante de a ține hemoroizii sub control. Putem să ne folosim de alimentație, de mișcare, de suplimente, de ceaiuri sau de unghiente. Din păcate însă, se întâmplă uneori ca toate cele despre care tocmai am vorbit să nu fie suficiente. Într-o astfel de situație, nu vă fie nici frică, nici jenă să mergeți la medic. Hemoroizii sunt o problemă comună, iar tratamentele medicale sunt de cele mai multe ori minim invazive. Așadar, la treabă, este momentul să scăpați de acești musafiri nepoftiți și am încredere că puteți să o faceți. Cam atât am avut eu de spus astăzi. Dacă ați rezistat până aici, mai am o mare rugăminte la voi. Să-mi lăsați o opinie în comentarii și să apăsați pe butonul de like sau pe cel de subscribe. Acest mic gest al vostru mă motivează pe mine să fac mai multe clipuri ca acesta. Iar dacă vreți să susțineți acest proiect, cel mai bun lucru pe care puteți să-l faceți este să deveniți membri ai canalului. Eu sunt Ioan și până data viitoare aveți grijă de voi și de sănătatea voastră.